Fetele mea, eu sunt Kimi, așa cred că voi numi Kimi. Sunt o Glamorous Gorilla, stăpâna mea este Bidri. Hei, și pot face orice cu mâinile mele. Ok, sunt cea mai nouă din familie, așa că îmi pot permite ca acest filmuleț să fie doar al meu. Astăzi voi construi un pat Webkinz, ca să pot sta în el, să am și eu un pătuț. Ei bine, mergem la locul de construcție. Vă spun de ce aveți nevoie pentru a construi acest pat. Este absolută nevoie de ceea ce spun. Dacă nu aveți, nu puteți construi un pat Webkinz. Mai puteți adăuga orice pe lângă ce zic eu. Aveți nevoie de o cutie box. Așa. O cutie albă. Vedeți, aceasta a fost albă dinainte, n-am lipit eu nimic pe ea. Am avut noroc să fie albă, pentru că altfel mă chinuiam. Dacă nu aveți cutii albe, sau așa, puteți face dintr-o cutie de orice culoare, dar albă e cel mai frumos. Da. Că puteți lipi și culori peste ea. Ok. Nu aveți nimic de super glue. Aveți foarte, foarte, foarte grijă, pentru că se lipește și nasul de gură sau ceva de genul. Două șervețele umede sau ceva de genul. Umede sau orice șervețel. Și vată. Adică nu vă trebuie tot pachetul, domnule ferește, dar eu am pachet nou și l-am luat pe tot ca să o fac eu din el. O foarfecă și o lingerie pentru pat. Asta este cea mai bună calitate din 100 de case bunica sau de mama. Așa. Și să punem acolo înăuntru ca să pot dormi eu. Iar din asta facem perne din șervețele cu vată și lipiciu. Ok. Foarfeca vă trebuie pentru forma patului, adică vom face ceva ca să poți sări direct în pat. Adică vom tăia o formă a patului ca să poți sări direct în pat. Ok. Deci, cu prima ocazie luăm foarfeca. Așa, luăm foarfeca, vedeți? Și decupăm forma patului. Imediat. Așa, am dat forma patului. Vedeți? Ca să poată să meargă în el. Bine. Oricine dorește poate să facă un pat, dar să nu facă un videoclip care să face tot un pat Webkinz, pentru că asta înseamnă că sunteți copycat. Că copiatoare. Am folosit forfeca pentru a decupa forma patului ca să poată să intre mult mai ușor în acest pat. Ok. Acum este timpul să punem lingeria. Să punem aici în pat. Puteți schimba lingeria, adică poate să fie și mai pufoasă și mai altfel și mai altfel, adică nu trebuie să fie una neapărat în roșu, alb, negru și de așa frumoasă. Poate să fie și mai altfel, dar asta este o îmbrăcăminte de pat originală. Așa. Bine. Acum va trebui să facem pernele. Nimic altceva decât să băgăm vată în șervețel, apoi să-l îndoim pe jumate și să lipim la capăt cu super glue. E bine, facem primul pas. Luăm vată de pachet. Cât este nevoie. Nu vă sfiiți. Dar punem doar pe o jumătate. Cealaltă jumătate o închidem așa. Dacă vedeți. Și o pernă poate fi gata imediat după ce o lipim la capătul acesta cu super glue. Revenim imediat. Și acestea sunt pernele. Nu puteți să le faceți din superiu. Pentru că am încercat eu și este foarte, foarte, foarte lipicios și se îngălbenește șervețelul și nu iese nimic, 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 nimic bun. Așa că încercați cu scoci din acesta transparent, încât să nu se vadă nimic pe.
și dați pe lângă, puteți să tăiați cu foarfeca. Ia uitați, acestea sunt niște perne foarte moi. Sunt foarte bune. Ia, uitați, din vată. Și le puneți încât să rămână un mic spațiu între ele. Ok. Acesta este patul în momentul de față. Dacă vreți să pară și un pat Webkinz, puteți să desenezi pe el niște buline sau mă știu cu carioci, dar vedeți că pe cutie din aceasta o să se ia, că e tocmai un carton foarte bun. Deci vă trebuie niște carioci speciale. Așa. Deci acesta este patul. Da, acolo două perne, două cerceafuri. Ok. Deci, atâta am putut eu să fac. Dacă ei mai desenați și voi mai faceți acolo un W, o chestie, ca să puteți să faceți ea, să încerc patul. Wow, este super bun patul acesta și se potrivește oricărui webcams. Este super tare. Ok, deci este un pat super bun. Puteți să le și uniți pernele. Da? Și să nu dați cu super glue. Țineți minte. Nu vă văd la prostii. Ok. Este patul. Dacă vreți mai puneți niște, faceți tot cu buline, să o lăsați așa alb cum este el. Că nu trebuie neapărat să fie cu buline sau mă știu eu cu ce. Sau puteți să scrieți aici pe părticica asta. Webkinz. Webkinz, da. Nu frică, sau uite să-i puneți o etichetă lipită cu Webkinz. Stați puțin. Așa. Am luat bucata de carton pe care am decupat-o de aici. Și am scris pe ea Webkinz cu cariocile astea 4. Apoi am lipit-o cu super glue. Măcar atât pot face cu super glue ăla. Chiar aici pe mine. Părțile care s-au lipit, care au rămas cu super glue pe pat, am pus un servitor umed din care am făcut pernele. O să ne trebuiască și un cerceaf. Această cuvertură, sau cum vreți voi de pat, este în două. Și atunci când vreți să se învelească, o desface și se și învelește. Este o cuvertură mai specială, Webkinz. Ok, imediat. Acum avem aici un cerceaf. Puteți înveli Webkinz-ul imediat cum se pune în pat, ca să nu-i fie frig. Acum vara nici cred că poți să te învelești, dar măcar poți să încerci. Deci te pui așa pe o parte și te învelești. Așa. Vedeți ce minunat e? Și patul se vede așa. Ok. Iar când vrei dimineața să faci patul. Stați puțin. Să pun cerceaful. Așa. Îl pui peste. Păi cam asta a fost filmulețul cu cum să faci un pat Webkinz. Este cu siguranță un pat Webkinz pentru că am și scris pe el că este un pat Webkinz. Ok. Dacă vreți să-l mai decorați, să mai scrieți pe alb ceva, să mai puneți buline sau mai știu eu cum, puteți, dar eu nu cred că o voi face pentru că este destul de frumos și pe alb. Adică îmi place mult de tot și pe alb. Dacă eu vă mai anunț, dacă mai pun buline pe el, dar nu crede. Ok. Acum să vă zic pe engleză thanks for watching. Ne revedem în alte videoclipuri cu animalțele din familia mea și din colecția de bidii. Acum vă spun bună data viitoare. Pa!